toți, v-am găsit la nou de clip astăzi din Once Human. Și că s-a băgat un nou update, Once Human, se numește jocul. Îl găsiți pe magazin Play, pe telefon, pe Android, pe Samsung și așa mai departe. Pe iPhone, nu pe că îl găsiți. Dacă aveți iPhone, încercați. După ce mi-am gândit și am zis să deschid. Cam să-i așteaptăm. Acum vă întrebați ce se aude, fac picuri cu kendama până se încarcă aia. Op, elefant. Ai, eram aproape să nu cap. Și până se încarcă, nu uitați să dați un like, să subscribe, să facem 3-4 abonați. Pentru că să-mi schimb telefonul, din păcate, și am doar 2 abonați și o să-mi schimb telefonul și o să am alt canal și încă n-am spus mulți abonați. Dacă vă abonați, zic toți jocurile mele cum sunt. Am Minecraft cu microfon, RPM mobile se numește, Minecraft-ul ăla. Și eu sunt fix în casa asta. Am un AK și un pistol, 2 pistole. Dăm next. Dăm next. Gata. Stați. What? Uitați, am un AK. Ăsta e AK și 2 pistole. Vedeți? Îmi place AK-ul și pistolul. Îmi plac. Și am în spate o sabie. Damn. That was a difficult fight. You're tougher than Așa. Yes. Do you? It's possible. Meta, would you go back? Și că s-a băgat update. No. Nu mai m-am jucat de 2-3 zile, adică de 10. Stați. Asta mi-am pus și lanternă cu pistolele. Stați. M-am bătut cu Siren Head. Și stați că mi-a venit ceva. Oleu. Nu ne putem
Stați că ceva nu e în regulă. Aoleu! Mergem în casa asta. N-avem voie. Mergem în apă. Bine că suntem aici și nu putem să ne luăm apă. Ne urcăm aici. Da. Oh. Așa. Apă. Nu. Așa. Stați că undeva, înainte, am fost aici. Nu știu ce. Nu știu unde mă lasă să mă duc. Damn. That was a You're tougher than. Yes. Do you It's possible. Meta, would you go back? take the butter? Hopefully, it looks like this is. Nu știu, am făcut toate misiunile, dar... Stați că trebuie să bem apă. Băi, te dá pisico. Dá pisico.